Tatăl nostru bun și sfânt, care locuiești sus în ceruri, în glorie și mărire, venim înaintea feței tale în numele scump al Domnului nostru Iisus Hristos, Fiul tău prea iubit și Mântuitorul nostru, să-ți mulțumim din adâncul inimilor noastre pentru privilegiul deosebit din această zi sfântă de sabat, de a fi aici în locul acesta și de a ne întâlni cu tine și cu cuvântul tău. Îți mulțumim, Tatăl nostru, că tu ne iubești atât de mult, încât dorești ca fiecare copil al tău să fie mântuit pentru împărăția ta. Îți mulțumim, Tată bun și sfânt, că ne-ai dat îndemnul fiecăruia dintre noi, ca în sabatul acesta să fim aici în locul acesta. Ajută-ne tu, Doamne, ca fiecare dintre noi să luăm hotărârea cea bună de a te urma pe tine. Îți mulțumim, Tată bun și sfânt, pentru cei care astăzi au luat hotărâre de a încheia legământul cu tine. Te rugăm să-i binecuvintezi tu cu Duhul tău cel sfânt, să binecuvintezi pe toți cei care i-au ajutat ca să găsească drumul care duce către tine. Te rugăm să binecuvintezi conducerea bisericii, conducerea penitenciarului, să binecuvintezi tu pe toți cei care și-au dat silința de a afla adevărul tău și de a-i conduce pe calea ta cea sfântă și cea dreaptă. Te rugăm acum să binecuvintezi fiecare musafir în parte, fiecare oaspete care a venit pentru prima dată în biserica ta și ajută tu, Doamne Iisuse, ca fiecare să ia o hotărâre în dreptul său de a te urma pe tine și a încheia legământul cu tine. Acum te rugăm să revești tu harul tău, pacea ta și binecuvântarea ta peste biserica ta de pretutindeni, peste toți cei care sunt prezenți aici și te rugăm să ne ajuți tu ca la venirea ta să fim cu toții mântuiți pentru împărăția ta. În numele scump al Domnului Iisus te-am rugat și îți mulțumim, facă-se voia ta. Amin. După multă vreme, stăpânul robilor acelora s-a întors și le-a cerut socoteală. Matei 25:19. Întârzierea nu ne place absolut deloc. Ce tare ne impacientăm și ne enervăm atunci când întârziem sau când întârzie altcineva. Întârzierea scoate la iveală ceea ce stă ascuns în noi. Parabola celor 10 fecioare dezvăluie felul în care noi reacționăm în cazul întârzierilor. Adormim. Întârzierea ne face insensibili la orice cerere venită din partea Domnului Isus. Din cauza întârzierii, mulți dintre noi au devenit asemenea ispravnicului necredincios din Matei 24, 48-50. Dar dacă este un rob rău care zice în inima lui, stăpânul meu zăbovește să vină, dacă va începe să bată pe tovarășul lui de slujbă și să mănânce și să bea cu bețivii, stăpânul robului aceluia va veni în ziua în care el nu se așteaptă și în ceasul pe care nu-l știe. Stăpânul nostru, Domnul nostru, va reveni atunci, se va vedea care este situația și relația noastră cu el. Atunci se va vedea dacă noi am fost ispravnici credincioși sau nu. Apel. Iisus spune în Apocalipsa 22:12, iată, eu vin curând și răsplata mea este cu mine, ca să dea fiecare după fapta lui. Să dăruim astăzi cu generozitate, știind că răsplata noastră este sigură. Colecta de astăzi este destinată bugetului comunității locale.
Tatăl nostru, ne închinăm din nou înaintea Ta și vrem să-ți aducem mulțumirile și recunoștința noastră pentru că ne porți de grijă în fiecare zi, pentru că ne oferi sănătate și posibilitatea de a ne câștiga pâinea în mod cinstit. Primește zecimile și darurile noastre de astăzi ca o recunoaștere a dependenței noastre de Tine, ca o recunoaștere a faptului că Ție îți datorăm totul și că fără Tine nu putem face nimic. Te rugăm să folosești aceste daruri în lucrarea de vestire a Evangheliei, pentru ca tot mai multe suflete să fie salvate pentru împărăția Ta. Mulțumim că binecuvântările Tale nu se vor sfârși și le vei reversa din plin în continuare asupra noastră și de aceea îți mulțumim prin Domnul Hristos. Amin. Nu știu cât știți că în luna februarie acestui an, 2010, în biserica noastră din Pitești, 2 familii au căpătat câte un bebeluș. E vorba de familia Ulmeanu. Sunt prezenți? Da, este Sebastian aici. Chiar dacă ei nu sunt membri ai bisericii, noi îi considerăm ai noștri și ne bucurăm că sunt părinți de câteva săptămâni
și de asemenea familia Buică. Uitați-vă în spate la cameră, acolo este Adi și cred că este singur astăzi pentru că e mai recentătic. Nici n-am apucat să-i vizitez, deși am dorit lucrul acesta cu soția mea, pentru că și biserica în timpul acesta era în durerile nașterii. Și astăzi vom asista la actul botezului, care înseamnă actul care prezintă nașterea din nou în mod public a 5 copii ai lui Dumnezeu care s-au întors acasă. Glasul din depărtări, despre care Corul Flori și Stele ne-a cântat așa de frumos, a fost auzit și chemarea a fost ascultată. Ca pastor al bisericii locale vreau să vă spun bun venit tuturor. Sunt mulți oaspeți de departe, de aproape. Dumnezeu să vă binecuvinteze și fie ca să vă vorbească fiecăruia după inima dumneavoastră. Avem în mijlocul nostru bucuria de a avea oaspeți din partea Uniunii. Fratele Ciprian Iorgulescu este împreună cu noi, va prezenta cuvântul lui Dumnezeu cu ocazia aceasta, este împreună cu soția dumnealui și fetița, care, din câte am înțeles, cântă împreună cu Corul Flori și Stele. Împreună cu noi este și din partea Conferinței Oltenia fratele Florian Ristea, îi spunem bun venit, din păcate nu a ajuns cu familia, dar este bucuros să fie împreună cu noi și ne-a vestit cuvântul de dimineață la ora de rugăciune. De asemenea, dumnealui a adus pe fratele Nicolae Șerban, care este directorul Serviciului Umanitar pentru Penitenciare în cadrul Conferinței Oltenia, și fratele Dan Chiruță, care este colaborator special al dumnealui în această privință. De asemenea, spun bun venit din partea penitenciarului Colibaș, al grupului de educatori și cadre, care au venit ca să însoțească pe cei 2 candidați la botez din partea acestei instituții, de fapt, cele 2 persoane care se vor boteza astăzi în Biserica Adventistă, împreună cu fratele nostru Adrian Mihai, care a fost botezat tot aici în biserică în urmă cu, vă amintiți? Aproape 2 ani și ceva, aproape 3. Spunem bun venit și mulțumim penitenciarului pentru buna colaborare pe care am avut-o până acum. De asemenea, mulțumim Domnului că în urma unei schimbări providențiale trebuia să fie acest act solemn, trebuia să aibă loc săptămâna trecută, acum 7 zile, dar pentru anumite motive s-a schimbat și cu ocazia aceasta grupul Flori și Stele poate să ne însoțească la acest eveniment deosebit. Le spunem bun venit și le mulțumim pentru prezența lor. De asemenea, într-un mod special, spunem bun venit celor pentru care astăzi soarele strălucește puternic chiar dacă ninge afară, pentru că în inima lor răsare o lumină, răsare ceva deosebit. E vorba de cei 5 candidați la botez pe care dumneavoastră vă rog să-i vedeți, se vor ridica în picioare. Îi veți vedea și mai târziu, uitați-vă în spate să vă vadă și frații. Pentru ei astăzi începe o nouă viață. Puteți să luați loc. Și de asemenea spunem bun venit familiilor lor, celor care le sunt alături, persoanele dragi. De asemenea celor care au venit special ca să-i vadă și să le fie alături pe acest început de drum. De asemenea, dacă sunt reprezentanți din partea presei, am dat și un comunicat de presă, le spunem bun venit și dorim ca să fie o experiență plăcută șederea împreună cu noi astăzi. În continuare, fratele Nicolae Șerban, ca reprezentant al Serviciului Umanitar pentru Penitenciare, care a avut un rol deosebit în pregătirea și în convertirea celor care sunt din penitenciarul Colibaș și din alte penitenciare, va avea de spus câteva cuvinte. Apoi va fi un alt imn al grupului Coral Flori și Stele, la care suntem invitați să cântăm și noi, după care vom asculta cuvântul lui Dumnezeu rostit de fratele Ciprian Iorgulescu. Vă spun un călduros pacea Domnului. Mă bucur din toată inima că sunt prezent cu dumneavoastră astăzi și înainte de toate îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru minunile sale pe care încă le face. Aș vrea să încep cu un cuvânt din partea lui Dumnezeu și anume Evrei, capitolul 13, cu versetul 3. Un verset pe care eu îl îndrăzesc foarte mult și mi-ar place foarte mult dacă l-ați îndrăgit și dumneavoastră la fel de mult ca mine sau chiar mai mult.
aduceți-vă aminte de cei ce sunt în lanțuri, ca și cum ați fi și voi legați cu ei. Este un îndemn din partea lui Dumnezeu să ne aducem aminte de ei, ca și când am fi și noi acolo. Eu de foarte multe ori am meditat la versetul acesta și îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru puterea pe care mi-a dat-o ca să simt împreună cu ei și să iubesc pe ei așa cum mă iubește Dumnezeu pe mine și pe dumneavoastră. Îi mulțumesc Bunului Dumnezeu pentru biserica din Pitești. O biserică deosebită care s-a implicat într-un mod deosebit în această activitate a Serviciului Umanitar pentru Penitenciare. Începând de la fratele Butuc Adrian, care a avut așa o deschidere extraordinară pentru această activitate, fratele pastor Ștefănescu prezent aici, fratele Nicu Sora Enechescu și ceilalți voluntari care s-au implicat așa de bine în această lucrare. Dumnezeu să-i binecuvinteze, să vă binecuvinteze pe toți aceia care ați înțeles ca din puținul dumneavoastră să puneți ceva deoparte și pentru această activitate. Nu pot să mă abțin să nu mulțumesc conducerii penitenciarului prin reprezentanții care sunt aici și v-aș ruga să-i transmiteți domnului director pe care l-am vizitat săptămâna aceasta, împreună cu fratele pastor și cu fratele Nicu Sora, și au manifestat împreună cu responsabila cu educația și cu toți cei de acolo, așa de mult s-au implicat în activitatea aceasta comună, încât rămân uluit câtă deschidere există pentru programele noastre și le mulțumesc pentru faptul că ne consideră parteneri ai conducerii penitenciarului pentru ca toți deținuții să beneficieze de aceste programe și viața lor să se poată schimba. Multe persoane private de libertate din penitenciarele Olteniei au fost schimbate într-un mod radical. S-au predat lui Dumnezeu. Foarte pe scurt vă spun, circa 15 persoane botezate în detenție și care țin standardul lui Hristos sus de când s-au botezat până acum. În afară de aceștia mai sunt încă vreo 14 pe care îi cunoaștem, bineînțeles, care s-au botezat după ce au ieșit pe porțile penitenciarului. Și au devenit oameni de nădejde ai societății, oameni care acum au firme de construcții și alte firme de comercializare de mașini și dau de lucru la alți oameni care au fost în detenție. Dumnezeu are aspirații mari și noi de asemenea, în ceea ce privește oamenii aceștia pe care societatea a aruncat. Sunt oameni pe care nu-i mai vizitează nimeni, nici din familie, nici din rudele apropiate, nici din prieteni, părăsiți de toată lumea. Dumnezeu însă nu i-a părăsit. Dumnezeu are mijloace, Dumnezeu este bogat și are mijloace suficiente ca ei să se simtă că sunt oameni și că ei pot fi recuperați pentru societate, pentru biserică și pentru mântuire. Iubiții mei frați, rămân încântat când văd că în țară la noi, și nu numai în țară, și în străinătate, întâlnesc foste persoane private de libertate care s-au implicat așa de bine în lucrarea lui Dumnezeu. Majoritatea dintre ei, când se eliberează, spun: vreau și eu să particip la Serviciul Umanitar pentru Penitenciare, ca să fac și eu pentru alții ce au făcut alții pentru mine și ce a făcut Dumnezeu pentru mine. Am întâlnit în Spania un frate care
mărturisea schimbarea pe care a făcut-o Dumnezeu și acum este un om deosebit care lucrează la Sola Scriptura în Spania și care vizitează pe deținuți acolo și face o lucrare extraordinară. Vă spun, rămân uimit de minunile pe care le face Dumnezeu cu oamenii aceștia. V-aș da un exemplu edificator ca să vedeți minunea lui Dumnezeu. La un moment dat îmi scrie un deținut din penitenciarul de maximă siguranță din Craiova că la ei a fost o răzmeriță acolo. Și el mi-a spus în scrisoare, zice, noi care am cunoscut cuvântul lui Dumnezeu nu ne-am alăturat acelora care au protestat. Pentru că noi avem un alt ideal. Noi așteptăm o altă eliberare. Iar când am fost la el în vizită la penitenciar, mi-a arătat, mâna era arsă toată. Înainte de a-L cunoaște pe Dumnezeu și-a dat foc în semn de protest. Și avea în fiecare lună cel puțin un raport de pedepsire. După aceea, după ce l-a cunoscut pe Dumnezeu și a văzut iubirea lui Dumnezeu extraordinară și dragostea pentru salvarea lui, a spus foarte clar, din momentul acesta, de când l-am cunoscut pe Dumnezeu, nu mai am niciun raport de pedepsire și cred că sunt 7-8 ani de atunci. Ce schimbare face cuvântul lui Dumnezeu? Să-L lăudăm pe Dumnezeu pentru aceste minuni ale Lui. Un alt deținut condamnat pe viață la care am fost 14 ani în vizită la el, săptămână de săptămână sau lună de lună, când aveam ocazia și în cadrul programelor, condamnat pe viață, acum vreo 3 ani, s-a botezat fiind transferat la Iași, Pascariu Valentin. Îmi povestea într-o scrisoare că atunci când mergea cu duba de transport, el nu era împreună cu ceilalți, el stătea împreună cu acela care îl supraveghea, lângă șofer. Și spunea că l-a întrebat omul acela, cadrul din penitenciar, tu de ce nu stai cu ei? Zice, nu pot să suport ceea ce fac ei, că ei și acolo, în transport, făceau lucruri urâte. Vorbeau urât, făceau scandal. Bine, dar de ce? Eu l-am cunoscut pe Dumnezeu. A fost botezat, frații mei, și a primit 2 permisii acasă, neînsoțit de nimeni. Un condamnat la detenție pe viață. Acestea sunt minunile pe care le face Dumnezeu. Frații mei, sunt multe. Poate că îmi voi rezerva timp să vin odată la dumneavoastră să vă prezint așa câteva ore în șir aceste minuni extraordinare. Unul din deținuți a luat inițiativa, a zis că el nu vrea să împovăreze nici familia, nici biserica și el vrea să facă și el ceva și a făcut o echipă de goblene. O echipă de goblene și facțez goblene mai bine decât femeile. Și aceste goblene sunt trimise în străinătate de unde se pun în valoare și primește bani și își ajută familia, părinții care sunt bătrâni. Lucruri extraordinare se pot spune. Aș încheia cu, așa mi s-a spus că puțin, ce să facem? Asta este situația, cu un episod extraordinar din Sfânta Scriptură. Din Faptele Apostolului, capitolul 16, acolo unde Pavel și Sila au intrat în închisoare. Și acolo, la miezul nopții, cântau și se rugau. Și Dumnezeu a făcut un cutremur de pământ. Și puteau să plece de acolo toți deținuții. Și n-au plecat, pentru că era Pavel și Sila acolo. O minune a lui Dumnezeu. Astăzi am văzut în Chile și în alte locuri unde sunt cutremure, cum se zguduie pământul și cad închisorile, toată lumea fuge de acolo. De data aceasta, nu. Pavel și Sila au stat acolo, iar temnicerul, văzând
lucrarea aceasta extraordinară a deținuților care au stat cu minți acolo, a cerut și el să fie botezat, să fie ca ei. Și a fost botezat el și toată familia lui. Ce lucrare extraordinară! Comportamentul acestor deținuți, eu sunt convins că și în penitenciarul din Colibaș, se vede că ei sunt alți oameni și ei pot face o lucrare extraordinară. N-am timp și acum să vă povestesc, vă voi povesti altă dată modul în care a început în lucrarea în penitenciarul Colibaș. Cum am primit doar o simplă scrisoare de la cineva în care îmi spunea că el vrea să-L cunoască mai bine pe Dumnezeu. Și l-am provocat să strângă mai multe scrisori de acestea. Și am mers cu el la conducerea penitenciarului și penitenciarul a găsit cu cale să ne deschidă toate ușile și să venim cu toate programele. Să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru lucrările acestea extraordinare. Domnul să îi binecuvinteze pe toți aceia implicați și pe toți aceia care sunt salvați și cu toți împreună să spunem, cum spun unii dintre deținuți, ce bine că am ajuns aici ca să fiu oprit din lucrurile mele rele. Ce bine că am ajuns aici în penitenciar să-L cunosc pe acela care mă poate mântui. Dumnezeu și Dumnezeirea întreagă să fie lăudată pentru aceste minuni pe care le mai face încă în viețile oamenilor. Să ne implicăm cu toții și să punem câte ceva deoparte în fiecare lună pentru această minunată acțiune. Dumnezeu să ne ajute pe toți la aceasta. Amin.
Amin? Mai puternic amin, că după asemenea acorduri nu poți să spui decât un amin puternic. Amin? Uitându-mă la dumneavoastră, la numărul impresionat de credincioși care astăzi ați ales să veniți în locașul de închinare, mi-a trecut prin minte o întrebare. O întrebare pe care am descoperit-o în cartea lui Iov și recunosc că am făcut o anumită analogie. În capitolul 38, versetul 4, primele cuvinte pe care Dumnezeu le rostește încep în felul următor. Unde erai tu? Și continuă cu diferite alte întrebări. Însă, versetul 7 spune, unde erai tu atunci când, știți cum spune mai departe? Când stelele, și dacă adăugăm și florile, vă supărați? Nu. Unde erai tu când flori și stele, sau stelele dimineții, că tot e dimineață, izbucneau în cântări de bucurie și când toți fiii lui Dumnezeu scoteau strigăte de veselie? Unde erai? În locașul de închinare al lui Dumnezeu. Fiți bineveniți în locașul de închinare al cerului la o ocazie de sărbătoare. Dacă versetul acesta vorbea de momentul începutului acestei planete, de momentul creațiunii, astăzi vom asista la un alt început, la o viață nouă. Poate fi și începutul existenței noastre spirituale, dar cu siguranță vom asista la începutul unei noi experiențe spirituale a 5 persoane, 3 frați și 2 surori. Atunci când auzi că cineva la o vârstă adultă, trecut de 30 de ani poate, sau 40 de ani, sau mai puțin de 20 de ani, vrea să intre în apa botezului, nu poți să nu-ți pui întrebarea, bine, dar ce a trecut lui sau ei prin minte să se boteze? Chiar așa, nu poți să stai și fără să fii botezat? Nu poți să trăiești și fără să fii botezat? Vorbesc de botezul la vârstă adultă, botezul pe care Scriptura îl recomandă la vârstă adultă. Sunt oameni, bărbați și femei, care nu s-au botezat și care au spus, stau bine și așa. Ce i-a determinat pe cei 5 de astăzi ca să încheie legământ cu Domnul prin apa botezului? Ce s-a întâmplat? Ce doresc să transmită? Care este mesajul pe care noi, cei care am dorit ca astăzi să asistăm, să-l auzim? Pentru că dincolo de sărbătoare, dincolo de cântec, dincolo de rugăciune, dincolo de mesaj, dincolo de actul în sine al botezului, este un mesaj pe care noi toți cei care asistăm trebuie să luăm cu noi. Iar mesajul se găsește în Sfânta Scriptură. Dați-mi voie ca să mă adresez prin mesajul Bibliei în mod deosebit celor 5. Fratelui Constantin Claudiu, fratelui Manea Georgel, sorei Năstase Georgeta, sorei Gamană Florina și fratelui Claudiu Fetițianu. Mesajul poate fi și pentru noi, toți ceilalți, dar astăzi, pentru că este ziua lor, astăzi sunt gata să se nască, Dumnezeu dorește să li se adreseze într-un mod aparte. Deschideți, vă rog, Scriptura împreună cu mine, cei care aveți Bibliile la dumneavoastră, în cartea Bisericii Primare. Știți care este cartea Bisericii Primare? Mai tare, că n-am reușit să identific. Faptele Apostolilor este cartea Bisericii Primare, a primilor creștini. În cartea Faptele Apostolilor, la capitolul 4, versetul 13, descoperim o caracterizare a unor urmași, a unor ucenici ai Domnului Iisus Hristos. O caracterizare făcută de oameni învățați,
de oameni atenți la detalii, oameni care puteau citi persoanele cu ușurință. Citesc, pagina 1059, în traducerea preotului Corniliescu. Când au văzut ei îndrăzneala lui Petru și a lui Ioan, s-au mirat, întrucât știau că erau oameni necărturari și de rând. Și cum se termină acest verset? Care a fost concluzia Sinedriului, a celor care alcătuiau forul superior religios în Ierusalim? Ce au priceput ei? Și au priceput că fuseseră cu Iisus. Poate fi rostită o declarație mai frumoasă ca aceasta? Când cei de lângă tine, privind la viața ta, la elementele care te caracterizează, să poată declara: tu ai fost cu Iisus. Despre cine au declarat componenții Sinedriului că au fost cu Iisus? Care erau persoanele pe care Sinedriul le-a avut în vizorul lor? 2. Petru și Ioan. Bărbați remarcabili, nu? Oameni ieșiți din comun, impecabili din punct de vedere comportamental, oameni cu studii superioare, oameni care puteau să te dea gata. Aceștia erau Petru și Ioan? Erau oameni simpli, de rând, aveau școala vieții, n-au urmat nu știu ce școli superioare din timpul lor, însă pentru o scurtă perioadă, 3 ani și jumătate, au fost cu Mântuitorul. Și dacă suntem atenți la caracterizarea făcută de Sinedriu, putem constata ce părere avea Sinedriul despre ei înaintea momentului acestuia. Erau oameni necărturari și de rând. Nu asta i-a mirat, pentru că haina demonstra statutul social. Limbajul demonstra pregătirea. Însă nu lucrul acesta i-a întors pe dos. Știți ce? Îndrăzneala. Petru și Ioan erau îndrăzneți, nu obraznici, nu lipsiți de bun simț, nu lipsiți de maniere elegante, ci îndrăzneala care vine în urma relației pe care o ai cu Iisus. Înainte acestui moment, componenții Sinedriului știau cine sunt cei doi? Era Petru un om curajos din fire? Era mai mult cu gura. Era curajos. Dar la momentul hotărător, vă amintiți ce a declarat Petru? Când Mântuitorul era judecat, când Mântuitorul era bătut de cei care administrau procesul respectiv, ce a făcut Petru? Deghizat, a intrat în curte. Petru, nu ești tu acela care ai spus: Doamne, dacă toți te vor părăsi, eu? Tu nu mă cunoști, Doamne. Știi că sunt de tare. Eu sunt dispus să merg cu tine până unde? Până la un foc, ar fi trebuit să spună. Nu, el a spus până la moarte, Doamne. Eu sunt gata. Uite, vezi, am și sabia aici lângă mine. Tai în stânga și în dreapta pentru tine. A tăiat, dar numai o ureche, că atât i-a îngăduit Domnul. Dar când momentul de glorie s-a șters în noapte, Petru, uitați la el, tiptil, intră în curte, să nu recunoască nimeni, fiind frig, se așează lângă foc și dorește să se încălzească. Dar privirile celorlalți îl țintuiesc. Ești pocăit? Eu pocăit? De unde a scos-o și pe asta? De unde știți că sunt pocăit? Păi te comporți într-un anumit fel. Nu, mă confundați. Nu sunt pocăit. Tu îl cunoști pe Iisus. Eu? Nu,
venit și o gură cască. E rost de senzațional. În seara asta făceam o plimbare, nu puteam dormi, am auzit hărmălai și vin și eu aici. Nu. Și vorba te dă de gol. A, vorba mă dă de gol. Credeți că nu pot vorbi și eu urât ca și voi? Și a început să se blesteme, să înjure într-un cuvânt. Până când cocoșul l-a oprit. Și Mântuitorul s-a uitat la el. Și Petru a plecat. A fost Petru curajos? Nu. L-a trădat. N-a putut să stea și să spună nu, Iisus este învățătorul meu, pentru El merg la moarte. Nu, Doamne, merg singur, nu sunt dispus să mor. Petru, dar n-ai spus tu atunci, Doamne, gura asta păcătoasă m-a luat pe dinainte. N-am crezut că tu chiar o să mori, a fost o figură de stil în mintea mea. Nu te vedeam murind pe cruce. Eu vreau împărăția, eu vreau să conduc, să mor. Nu, Doamne. Și a plecat în locul unde a dormit cu câteva ore și s-a rugat, Doamne, iartă-mă. Ioan era îndrăzneț? Ioan era omul care să iubească pe semeni? Nu, era fiul tunetului. Să te știe lumea ca fiul al tunetului, nu cred că este foarte frumos. Să ai această poreclă. L-ai văzut pe fiul tunetului? Are și fulgerele după el, te trăsnește de n-ai să știi ce-i cu tine. Și el și frate-su. Auziți ce companie avea Domnul? Unul bun de gură, cu sabia după el, altul, fiul tunetului. Aceștia erau ucenicii Domnului. Și când într-o ocazie s-au apropiat de o cetate a samaritenilor, iar aceștia i-au spus, nu ai ce căuta la noi, i-au spus Domnului, vă amintiți reacția lui Ioan? Doamne, vrei niște artificii? Vrei să ne rugăm să pice foc din cer? Oamenii ăștia n-au spus în glumă, n-au folosit o figură de stil. Ei erau convinși în clipa aceea că dacă se roagă, Dumnezeu îi trăsnește, tunete, fulgere, smoală, pârjol. Dacă vrei, noi o facem. Și Domnul le spune, voi cred că încurcați un lucru. Voi nu știți pentru ce am venit eu. Voi încă nu-mi înțelegeți misiunea. Eu n-am venit să omor, n-am venit să bubuiesc, să trăsnesc, să ucid. Am venit să iubesc. Am venit să mor. Am venit să schimb lumea. Niște oameni fermi în credința lor se roagă pentru distrugere. Oameni care doresc moartea celor care îl resping pe Hristos, îl urmează pe Iisus. Sinedriul îl cunoștea bine pe Petru, Sinedriul îl cunoștea bine pe Ioan, pentru că Ioan fusese singurul ucenic care a stat la picioarele Domnului când acesta era pe cruce. Erau la curent, dar au crezut că moartea Domnului îi vor transforma în niște fricoși. Moartea Domnului le va distruge personalitatea. Și știți de ce au mizat pe aceasta? Pentru că frica este un element al diavolului, prezentat în Scriptură, de la începutul Bibliei și până la finalul Bibliei. La începutul cărții Geneza, atunci când Dumnezeu îi caută pe cei doi și cei doi sunt ascunși după niște tufișuri și când Dumnezeu îl întreabă, Adam, unde ești? Eva, unde ești? De ce v-ați ascuns de mine? Care este răspunsul lor? Cum spune? Ne-a fost frică. Ți-a fost frică. Frică să vii la întâlnirea cu mine? A cine ți-a spus să-ți fie frică? Diavolul îi amăgise. Și dacă citim cu atenție Scriptura, descoperim persoane fricoase. Dar ultima carte a Bibliei, cartea Apocalipsa, conține o listă
cu persoane care nu vor ajunge în cer. Vă amintiți de una din aceste categorii? Cine? Fricoșii. Fricoșii nu vor ajunge în cer. Adică cei care n-au îndrăzneală. Cei care totdeauna dau înapoi și spun: capul plecat, sabia nu-l taie, să te faci frate cu ăla ca să treci podul, nu contează. Să n-ai coloană vertebrală. Iar în fața Sinedriului, deodată stau doi oameni care până nu de mult au fost fricoși, oameni care n-au avut curajul să iasă în față și să spună: eu îl urmez pe Iisus. Și deodată acești doi spun: pe Iisus Hristos noi îl predicăm, pe acela pe care voi l-ați răstignit. Și mi imaginez pe toți cei din Sinedriul că au rămas cu gura căscată. Păi, dar voi sunteți pescari? Voi sunteți oameni de rând și aveți curajul să ne înfruntați pe noi? Vă invit să citiți tot capitolul 4 pentru a întregi imaginea. Concluzia lor a fost aceasta: Iisus îți dă îndrăzneală. Iisus îți dă curaj să faci față oricărei situații din viață. Aceasta înseamnă o relație adevărată cu Iisus. Când Iisus Hristos este Creatorul, Răscumpărătorul și Stăpânul vieții tale, niciodată nu vei mai fi laș. Niciodată nu vei mai fi persoana care să dea înapoi. Vei fi îndrăzneț, cu bun simț, dar vei fi curajos. Pentru Hristos merg până la capătul pământului. Acesta este mesajul pentru dumneavoastră, cei care astăzi ați trecut dincolo de orice vorbă spusă de unul sau de altul, de orice jignire adresată, pentru că, din păcate, astăzi a te pocăi nu este în trend. Nu e la modă să te pocăiești. Auzi, să te pocăiești. Ce e aia pocăială? Ce-ți trebuie, mă, omule, să te pocăiești? Lasă, când ajungi și vezi că mai o zi, două și îți dai Duhul, atunci. Acum? Stai puțin, viața. Și diavolul vine și îți oferă o varietate întreagă. Știți care este diferența? Că oferta diavolului este de scurtă durată. El nu poate oferi pe termen lung. Este incapabil să-ți ofere pe termen lung. Pentru că Biblia spune plăcerile de o veșnicie ale păcatului. Așa spune? Plăcerile de câte ore? O clipă. Asta a fost clipa. Diavolul nu poate să-ți ofere decât clipa. Chiar dacă ți-o împachetează strălucitor, orbitor, îți face cea mai interesantă și inteligentă reclamă, tot clipa ți-o poate oferi. În schimb, Hristos vine și îți oferă nu clipa, nu ora, nu anul, veșnicia. Asta se pune astăzi în balanță. Clipa versus veșnicia. Ce alegi? Orice om înțelept va alege veșnicia. Cum să nu alegi tu veșnicia pentru o clipă? Dai veșnicia, scuzați-mă, pentru o clipă. Din păcate, sunt oameni care aleg clipa. Astăzi, acum, să mănânc și să beau, că mâine vine prăpădul. Însă Iisus Hristos îți oferă veșnicia. Și veșnicia este împachetată în sângele Domnului Iisus Hristos. Cel care alege să se pocăiască, să se convertească, să-și schimbe viața, nu va alege clipa, va alege veșnicia. Din acest motiv, pocăința nu este o experiență despre care să auzi într-un material publicitar. Pocăința nu-ți va fi prezentată într-un spot audio sau video. V-ați imagina o astfel de reclamă la radio sau la TV?
Pocăiește-te ca să-L întâlnești pe Dumnezeul tău? Nu. Reclama este de genul trăiește clipa, gustă momentul. Asta este reclama. Nimeni nu-ți poate oferi veșnicia decât cel care poate crea veșnicia, adică Dumnezeu. Când au văzut ei îndrăzneala, au priceput că au fost cu Isus. O îndrăzneală care îți oferă demnitatea de a schimba viața. O viață schimbată nu prin propriile tale puteri, ci o viață schimbată prin puterea Duhului Sfânt. Petru, să luăm doar pe el și pe prietenul lui, pe Ioan, n-au avut defecte de caracter? Uitați ce porniri! Stai cu Domnul la cină. Domnul se pleacă înaintea ta și îți spală picioarele și tu ai sabia la tine. Vii să petreci Paștele cu sabia la tine. Vă amintiți întrebarea? Câte săbi aveți la voi? 2. La Sfânta Cină au fost 2 săbii. Una purtată de Petru și una purtată de Simon Zilotul, care făcea parte dintr-o grupare paramilitară din vremea sa. De teroriști, mulțumesc cuvântul, de teroriști. Și Domnul se pleacă înaintea lor și le spală picioarele. Domnul îl ia pe Petru, pe Ioan și pe Iacov, hai să ne rugăm. Și Domnul se retrage la rugăciune, mă întreb, oare cum s-o fi rugat Petru cu sabia la el? Când te pui în genunchi, nu te-a înțepat sabia aia? Nu l-a înțepat, dar nu s-a rugat, că dacă s-ar fi rugat, nu se rușina, dar el a dormit, că somnul-i dulce. Dar când a venit pericolul, a știut să scoată sabia și credeți-mă că n-a vrut să-i taie urechea, a vrut să-i taie gâtul. Nu era atât de bun țintaș să-i dea numai urechea jos. A fost intervenția directă a lui Dumnezeu. Un om cu sabia la el, un om gata să ucidă, un om gata să se certe, un om gata să se răzbune, se topește datorită harului lui Iisus Hristos, datorită dragostei lui Iisus Hristos. Ioan, fiul tunetului, cel care dorea moartea păcătoșilor, devine ucenicul iubirii. Dacă citiți Evanghelia după Ioan, cele 3 epistole, cuvântul care îți rămâne în memorie este acesta, dragostea, să vă iubiți copilașilor unii pe alții, să aveți grijă de voi, părinților, copilașilor, tinerilor. Un om transformat din fiul tunetului în fiul dragostei. Cum a fost posibil? Cum este posibil și transformarea celor 5 de astăzi și transformarea mea și a noastră a tuturor? Să lași pe Iisus Hristos să-ți conducă viața. Să lași pe Iisus Hristos să intre în inima ta. Restul va face El. Asta înseamnă pocăință. Din păcate, cuvântului pocăință astăzi i-am dat un sens peiorativ, un sens negativ. Numai cei slabi se pocăiesc. Ai auzit tu de nu știu ce vedetă că s-a pocăit? Ai auzit tu de nu știu ce cântăreț că s-a pocăit? Ce politician s-a pocăit? Păi și dacă ei, oamenii mari, tu să te pocăiești. Pocăința este o experiență personală. Și nu trebuie să privești la altul, când și cel, atunci și eu. Astăzi, spune Scriptura, dacă auzi glasul lui Dumnezeu, nu întoarce inima. Pocăința înseamnă regret pentru tot ce ai făcut. Să te întorci de la viața veche și să începi o viață nouă. Asta se întâmplă la momentul botezului. Pentru că apa pe care o veți vedea în bazin nu este sfântă, n-are nimic special în ea, ci este un simbol a ceea ce s-a întâmplat în inimă. Și scufundarea celor 5 în apă și ieșirea din apă reprezintă în mod simbolic ceea ce a avut loc în inimă. Moartea, îngroparea trecutului și învierea la o viață nouă. Pocăința înseamnă că indiferent de ce ai făcut,
ți-a fost iertat de Dumnezeu. Ai ucis, ai furat. Cine știe ce nenorocire ai mai fi făcut? Totul îți este iertat dacă ai mărturisit păcatul și începi o viață nouă. O viață nouă nu ți-o poate da nici cel mai bun consilier sau psiholog. O viață nouă doar Dumnezeu ți-o poate da. Dacă nu ești mulțumit de viața ta, dacă trecutul te macină, te frământă, Dumnezeu îți poate garanta un început nou și o viață nouă. Dacă ești fricos, dacă ești laș și n-ai curajul să faci pasul în față și să spui vreau să mă pocăiesc, Hristos îți poate da această îndrăzneală. Vino și spune-i Lui. Pentru că doar cei curajoși vor intra în împărăția cerurilor. O spune Scriptura, cei care îl aleg pe El. Și aș vrea să ne imaginăm o scenă. Vă plac eroii? Atunci când ești mic, îți plac cărțile cu eroi. La vârsta copilăriei îndrăgești eroul. Ai vrea să fii ca el, te identifici cu el, oricum îi spune tu. Dar este erou. La școală ți se prezintă trecutul istoriei și prea puțin ți se spun de cei care au trădat țara. Ți se prezintă cei care au făcut ceva pentru țară, pe cei care au strălucit și și-au pus amprenta. Biblia e plină de eroi. Și într-o zi, când din nou stelele vor cânta și când întreg universul va izbucni în cântări de laudă la adresa lui Dumnezeu, pe porțile Ierusalimului vor intra eroii. Eroii sunt cei care au avut îndrăzneală să spună am fost cu Iisus. Eroii sunt cei care au renunțat la tot de dragul lui Iisus. Erou este acela care nu prețuiește viața lui, ci vrea mai degrabă să-și împartă veșnicia cu Dumnezeu. Imaginați-vă, toate generațiile, de la Adam și Eva, până în ultima generație, care vor intra pe porțile Ierusalimului. Primii, probabil vor intra cei doi, Adam și Eva. Ei vei deosebi datorită frumuseții, datorită staturii. Și rând pe rând, fiecare generație de eroi. Îi vei recunoaște pe toți cei care au marcat istoria acestei planete. Va fi și Avram, va fi și Isaac și Iacob, va fi și Noe, va fi și Iosua, va fi și David, vor fi alții și alții și îi vei vedea pe ucenici, pe cei care au fost apostoli, pe cei care au vestit Evanghelia până la marginile pământului. Îi vei recunoaște pe cei care au murit pentru Hristos, pe martiri. Și în timp ce intră rând pe rând în cetate, îngerii privesc la eroii lui Dumnezeu. Întregul univers privește pe cei care au fost curajoși de dragul lui Hristos. Pe cei care au murit în timpul persecuțiilor, pe cei care au preferat rugul decât să renunțe la Scriptură. Iar când toate generațiile vor fi intrate deja, o ultimă generație își face simțită prezența. Generația mea și generația ta. Generația sfârșitului, generația de eroi care îl va vedea pe Iisus Hristos. Generația care va striga, acesta-i Dumnezeul meu, pentru că am avut încredere în El. Și toți ochii vor privi spre ultimii eroi ai planetei. Vei fi și tu? Voi fi și eu? Depinde dacă astăzi îți iei hotărârea să fii curajos, să fii îndrăzneț și să spui, de azi înainte nimic nu mă poate despărți de Hristos, de azi înainte tuturor voi spune ce a făcut Hristos pentru mine. Stimați candidați, de azi înainte, indiferent unde veți fi, prietenii dumneavoastră, rudele dumneavoastră, vecinii dumneavoastră, toți, privind la dumneavoastră, să spună, au fost cu Iisus. Aceasta să fie concluzia
tuturor despre dumneavoastră și nu doar pentru dumneavoastră 5 să se spună, ci despre noi toți să se spună, pricepem că ei merg zi de zi cu Iisus. Amin? Bunul Dumnezeu să ne ajute și să avem o astfel de experiență zi de zi și în fiecare clipă să mergem cu Domnul, pentru că într-o zi să intrăm ca eroii cerului în împărăția sa. Amin. Dumnezeu să vă binecuvinteze în mod deosebit pe cei 5, să fie alături de dumneavoastră în experiența creștină care vă așteaptă. Vor fi căderi, dar Dumnezeu vă va ridica. Nu veți fi niciodată singuri. Nu uitați, niciodată. Poate veți fi fără prieteni, fără rude. Iisus Hristos, de azi înainte, în fața Universului, promite că va fi cu dumneavoastră până la sfârșitul veacului. N-aveți niciun motiv pentru care să vă fie teamă. Să aveți o călătorie care să se sfârșească în împărăția lui Dumnezeu. Amin. Suntem la momentul în care cei 5 candidați sunt gata să fie prezentați înaintea bisericii pentru ca dumneavoastră să vă spuneți cuvântul de aprobare, de bun venit și să le întindeți mâna printr-un vot. Așa că am să-i rog pe toți cei 5, chiar dacă pe cei 3 care sunt din mijlocul bisericii i-ați văzut odată, am să-i rog să vină toți în față, să se așeze aici undeva, inclusiv pe cei 2 din penitenciar. Am să vă reamintesc numele lor și am să încep de la Claudiu Diaconu. Claudiu are 21 de ani. Este bucuros că l-a cunoscut pe Dumnezeu, chiar dacă s-a întâmplat într-un loc în care nu este plăcut să fii, dar este cea mai mare bucurie a lui că acolo s-a întâlnit cu Dumnezeu. Așa este, Claudiu? Lângă Claudiu se află Georgel Manea. Dumnealui are 48 de ani și de asemenea are o mare bucurie să fie astăzi cu noi. Împreună cu ei trebuia să mai fie, sau va mai fi, dar într-o altă ocazie, Florea Richițeanu. Dumnealui, pentru că este la un regim de detenție special, nu poate fi împreună cu noi astăzi, dar vom merge noi în penitenciar și vom oficia acolo un act de botez. Mihai Fețeanu, l-ați cunoscut, Georgeta Năstase și Florina Gamănă. Pentru că cei 2 care vin din penitenciar n-au putut fi examinați în fața bisericii, pentru ei și de asemenea, fiindcă sunt împreună cu ei și ceilalți, voi pune din nou întrebările, urmând ca ei să răspundă conform conștiinței lor. Credeți în Dumnezeu Tatăl, în Fiul Său Iisus Hristos și în Duhul Sfânt? Vă rugăm să răspundeți tare, să se audă. Primiți moartea Domnului pe cruce ca jertfă ispășitoare pentru păcatele oamenilor și credeți că prin credința în sângele Său vărsat, oamenii sunt salvați din păcat și de pedeapsa Lui? Renunțând la lume și la căile ei păcătoase, îl primiți pe Domnul Iisus Hristos ca pe Mântuitorul dumneavoastră personal și credeți că Dumnezeu, de dragul Fiului Său, v-a iertat păcatele și v-a dat o inimă nouă? Primiți neprihănirea Domnului Hristos prin credință, recunoscându-L ca mijlocitor al dumneavoastră în sanctuarul din cer. După făgăduința Lui, îl rugați să vă întărească prin Duhul Său, așa încât El să locuiască în dumneavoastră și să vă dea puterea ca să împliniți voia Lui? Credeți că Biblia este cuvântul inspirat al lui Dumnezeu și că ea constituie singura regulă de credință și de viață practică pentru creștini? Primiți cele 10 porunci ca fiind obligatorii pentru creștini și vă puneți ca țintă ca prin puterea Domnului Hristos să păziți legea sa, inclusiv porunca a 4-a, care ne cere să sărbăm ziua a 7-a săptămânii ca pe sabatul Domnului?
cunoscând și înțelegând principiile biblice fundamentale, așa cum sunt învățate de Biserica Adventistă de ziua 7-a, doriți, prin harul lui Dumnezeu, să aveți viața în armonie cu aceste principii? Apropiata venirea Domnului Hristos este fericită nădejde pentru inima dumneavoastră, de aceea v-ați hotărât să vă pregătiți pentru a-L întâmpina și să-i ajutați pe alții să se pregătească pentru revenirea Lui. Credeți în prezența vie a lui Iisus Hristos în organizația bisericii și veți sprijini biserica prin efortul dumneavoastră personal, prin mijloacele dumneavoastră și prin influența dumneavoastră. Primiți învățătura Noului Testament despre botezul prin scufundare și doriți să fiți botezați astfel, ca o mărturie publică a credinței dumneavoastră în iertarea păcatelor și în înfierea dumneavoastră prin Domnul Hristos? Credeți că Biserica Adventistă de ziua 7-a este Biserica Rămășiței și doriți să fiți primit ca membru în rândurile ei? Ați auzit mărturia lor. Vrem să vă spunem din nou că au fost examinați în cadrul comitetului și comitetul a hotărât ca să propună astăzi, înaintea bisericii, ca acești 5 frați să fie adăugați Bisericii Adventiste din Pitești. Aș vrea să vă cer o propunere. Putem să luăm votul în bloc sau individual? Cei care sunt de acord să fie luat votul în bloc să ridice mâna sus. Mulțumesc. Este cineva care dorește să fie individual? Mulțumesc. Sunteți de acord ca cei 5 pe care i-am menționat, care sunt în fața dumneavoastră astăzi și care au declarat în mod public credința lor, să fie botezați și primiți ca membri Biserica Adventistă de ziua 7-a? Cei care sunt de acord să ridice mâna dreaptă sus. Este cineva împotrivă? Fratele Ciprian ne spunea că este cineva împotrivă. Este cineva care se va împotrivi întotdeauna. Dar astăzi Hristos întinde mâna și scoate încă 5 suflete din împărăția celui rău. În cele ce urmează, rog pe fratele Florian Ristea ca să înalți o rugăciune de consacrare pentru cei 5 în mod special, pentru ca Dumnezeu să primească acest vot al lor, această dorință a lor de a îl urma până la capăt. Tatăl nostru care ești în ceruri, cu deplin respect și cu recunoștință ne plecăm capul înaintea Ta, care ești împăratul Universului, ești creatorul și răscumpărătorul nostru și te rugăm să primești închinarea noastră în aceste momente, pentru că ne-ai îngăduit să fim martorii unor astfel de evenimente, să fim martorii unor convertiri speciale și să asistăm la minuni care s-au petrecut și în viața noastră și se petrec zi de zi și în viața semenilor noștri. Îți mulțumim din adâncul inimilor noastre pentru că astăzi asistăm la o altă naștere din nou a 5 persoane, în viața 5 persoane care de astăzi vor fi frații noștri, surorile noastre, mergând pe aceeași cale a speranței către ceruri. Amin. Tatăl nostru, Tu care ne cunoști atât de bine, știi că niciunul dintre noi de aici nu este perfect. Știi că toți am păcătuit, știi că toți am greșit înaintea Ta, cu gândul, cu vorba sau cu fapta și că toți avem nevoie de iertare, toți avem nevoie de un așa mântuitor cum este Domnul nostru Iisus Hristos. În aceste momente când asistăm la nașterea din nou a acestor suflete aici, înaintea Ta, te rugăm să acorzi iertare nouă tuturor pentru păcatele noastre. Să-i ierți și pe ei și să-i curățești, să-i sfințești, așa încât de astăzi înainte să fie oameni noi, să fie oameni care vor fi cunoscuți de societate și de mediul în care vor trăi și vor lucra ca oameni deosebiți, oameni care nu mai sunt aceiași care erau, ci oameni noi făcuți, recreați după chipul Tău și după asemănarea Ta. Amin.
O, Doamne, așa cum Te rugăm pentru iertarea trecutului nostru și al lor, Te rugăm și pentru prezent. Acum când vor intra în apa botezului, când vor declara public în felul acesta că vor să uite trecutul, că Te roagă pe Tine să le îngropi trecutul și faptele lor pe care le regretă, Doamne, Te rugăm și pentru viitorul lor. Tu știi de asemenea că încercările cele mari ale vieții abia încep pentru ei. Lupta credinței și stăpânirea de sine și răbdarea vor fi încercate de acum mai mult decât înainte. Să fii cu ei, Te rugăm. Să fie revărsat Duhul Tău cel Sfânt în sufletele lor, pentru că această minune care se petrece și astăzi, care a început deja să se petreacă în viața lor de când și-au deschis inima către Tine, trebuie să continue. De aceea Ți încredințăm Ție și pe brațele rugăciunii noastre Te rugăm să-i ai în vedere. Pe fiecare în parte, atunci când vor fi ispitiți sau încercați, atunci când impulsul firesc va dori să se manifeste din nou, Doamne, Duhul Tău cel Sfânt să-i stăpânească, să-i rețină și să-i depărteze de rău. Te rugăm de asemenea ca orice suflet care are acum această dorință să pășească în legământ cu Tine, să fie condus de harul Tău, să facă această experiență cât încă este vreme. Inimile tuturor celor ce bat acum cu emoție să fie binecuvântate și să aibă curaj, să aibă îndrăzneală, să facă pasul înainte, indiferent ce spune societatea, indiferent ce spune lumea, uneori chiar familia sau prietenii. Doamne, dăruiește-ne credință și îndrăzneală să Te reprezentăm în lumea aceasta. Amin. Îți mulțumim în numele Domnului Iisus Hristos pentru tot, pentru iertare, pentru întărire și pentru asigurarea viitorului nostru. Lăudat, slăvit și binecuvântat să fii în veci. Amin. Amin. Să luăm loc. Dumneavoastră rămâneți aici, în timp ce candidații se vor pregăti pentru a coborî în apa botezului, corul Flori și Stele va fi împreună cu dumneavoastră și avem o rugăminte, să nu vă uitați la ceas astăzi, pentru că este o zi de bucurie. Mi-aduc aminte în ziua când soția mea a născut, n-a contat nimic decât faptul că trebuia să-mi văd copilașul. Și dumneavoastră astăzi, gândiți-vă că este o zi specială pentru biserica noastră și nu vă uitați la ceas.